Când ești greu de iubit, e pentru că ai fost prea mult timp neiubită. Ai învățat să te aperi, chiar și de cei care vin cu intenții bune. Te uiți cu suspiciune la gesturile calde, pentru că ai fost arsă de promisiuni reci. Nu ești dificilă, ești doar obosită. Obosită să dai totul și să primești tăcere. Obosită să fii întrebată ce ai, doar ca nimeni să nu rămână să asculte. Dar în spatele zidurilor tale e o inimă care încă bate frumos, care încă vrea să creadă, care încă speră că va veni cineva, nu să o repare, ci să o înțeleagă. Nu-ți cere iertare pentru că te protejezi. Nu ești prea mult, nu ești prea greu de iubit. E nevoie doar de un suflet destul de matur ca să vadă ce ascunzi în tăceri. Chiar și trandafirul cel mai înțepător a crescut apărat de spini pentru că lumea l-a rănit prea des.